Citim din Apocalipsa, din capitolul 1, de la versetul 4 până la 8 inclusiv. Ioan către cele șapte biserici care sunt în Asia, har și pace vouă din partea celui ce este, a celui ce era și a celui ce vine, și din partea celor șapte duhuri care stau înaintea scaunului său de domnie, și din partea lui Iisus Hristos, martorul credincios, cel întâi născut din morți, Domnul împăraților pământului, a lui care ne iubește, care ne-a spălat de păcatele noastre cu sângele său și a făcut din noi o împărăție și preos pentru Dumnezeu Tatăl său. A lui să fie slava și puterea în vecii vecilor. Amin. Iată că el vine pe nori și orice ochi îl va vedea, chiar și cei ce l-au străpuns. Și toate semințiile pământului se vor boci din pricina lui. Da, amin. Eu sunt Alfa și Omega, începutul și sfârșitul, zice Domnul Dumnezeu, cel ce este, cel ce era, cel ce vine, cel atotputernic. Amin. Vă rog să vă reașezați. Prin orice slujire care s-a făcut aici până în momentul acesta, eu am fost încurajat și îmbărbătat. Și cred că fiecare dintre noi care suntem locuiți de Duhul Sfânt, se produce în noi o creștere spirituală, o maturitate, o încurajare, creștere în credință. Absorbim Cuvântul lui Dumnezeu și ne-l asumăm și cred că vrem să și-l împlinim când plecăm de aici. Amin? Întotdeauna mă uit așa cum Dumnezeu lucrează în biserică și în momentul când va trebui să mergem acasă, să fim așa încărcați, îmbărbătați, puternici, pentru că noi nu vom sfârși la mormânt într-un cimitir. Noi vom ajunge în prezența celui care l-am slujit și cel care ne iubește și cel care are o poziție, cea mai înaltă poziție din univers. La un moment dat spune aici în text, și îmi place foarte mult poziția Domnului Iisus Hristos, Domnul împăraților pământului. Domnul împăraților pământului. Mă gândeam când citeam pasajul acesta acasă despre majestatea Domnului Iisus Hristos. Avem noi așa întâlniri oficiale când ne întâlnim cu oameni în funcții diferite, sus, puși în lumea aceasta și mergem cu oarecare reverență, folosim un anumit limbaj, nu mergem așa cu orice cuvinte și atunci avem cumva o emoție și parcă vrem cumva să facem să nu deranjăm persoana respectivă ca să ne ajute cumva în situația în care noi avem nevoie. Dar m-am gândit așa câteodată că mă gândesc acasă când citesc în Biblie, când e câte o cântare despre Domnul Iisus Hristos în adunare și când vezi majestatea Lui, ar trebui să mă ridic de pe scaun și să iau poziția asta reverențioasă în picioare și să mă plec înaintea Lui și să-i spun, îți mulțumesc pentru poziția pe care o ai în univers. Ești rege, ești împărat, nu că împărat, peste împărați, ești domn, ești stăpân. Toate funcționează pentru că Tu existi, pentru că Tu le-ai creat. Și pentru că noi suntem în această dimineață în casa lui Dumnezeu, este că El e domn și stăpân. Și ne-a dat viață, sănătate, putere, înțelepciune, credință, călăuzire, Scriptură, Duh Sfânt, așa cum am spus, tot pachetul acesta vine de la Dumnezeu înspre noi. Binecuvântat să fie Dumnezeu. Dacă la botez vii mântuit, la cină cum vii? Că e foarte important să vii într-un fel anume și la cină și nu poți veni așa, dacă nu poți veni la botez oricum, nu poți nici la cină să vii oricum. Ci la masa aceasta sunt invitați de Domnul Iisus Hristos toți cei mântuiți, toți cei salvați pe care El îi iubește, pe care i-a salvat și i-a mântuit și îi poftește, pentru că în momentul acesta noi mărturisim ceva, spunem ceva, facem la fel cum fratele Cornel și sora Gabi fac o mărturisire publică în apa botezului și noi facem o mărturisire în momentul când facem lucrarea de cina Domnului. Dumnezeu să ne binecuvinteze, să ne cerceteze și așa cum Pavel ne cheamă, fiecare să se cerceteze pe sine însuși. Și în momentele în care stau înaintea noastră, să vedem câteva lucruri și mi-am intitulat scurtul mesaj ce face Iisus cel înviat pentru biserică, pentru mireasă. Ce face?
Pentru că suntem și în contextul acesta al Paștelui, n-am mai citit din Corinteni de acolo sau alte pasaje și de când studiem Apocalipsa vinerea seara, parcă m-am îndrăgostit cumva de cartea aceasta și când îl văd pe Domnul Iisus Hristos, mai ales când citim în capitolul 5 cum îl vede Ioan, cum bătrânii se aruncă la picioarele lui, închinarea aceea din cer, te motivează, te cheamă la o închinare înaltă și să ai reverența aceasta în fața Domnului Domnilor și Împăratul Împăraților și Regele nostru, binecuvântat să fie numele Lui. Îți bucuros pentru persoană, pentru Iisus Hristos, pentru poziția care o are în univers. Pentru că e Domnul meu, e Stăpânul meu și vreau în această dimineață să-L cinstesc și să-L laud, pentru că El și pentru El suntem aici în adunare în această dimineață, binecuvântat să fie numele Domnului. Ne uităm în textul acesta și spune Ioan către cele 7 biserici care sunt în Asia și implicit pentru noi, pentru că odată ce am studiat noi câteva biserici, încă n-am ajuns la final, dar spuneam și spunem de fiecare dată când vinem vinerea aici și ne-am aplecat și repet, pentru că dacă repet, poate cuiva intră în minte și e bine să repetăm, centrul închinării noastre este Domnul Iisus Hristos. Centrul închinării noastre, motivația slujirii noastre, de fiecare dată trebuie să fie Domnul Iisus Hristos. În biserică întotdeauna El trebuie să fie cinstit pentru că El a coborât din cerul înalt și a lăsat slava pentru o perioadă cât a avut lucrare terestră, a venit și a făcut lucrarea de mântuire, pe cruce a spus s-a isprăvit, s-a încheiat, mântuirea e completă, de acum mă duc înălțat și acum este la dreapta lui Dumnezeu și mijlocește pentru noi. Și Apostolul Pavel îi spune lui Timotei că acum în cer Hristos este omul. Omul, Hristos, așa va rămâne pentru toată eternitatea, ca să mijlocească între noi și Tatăl pentru toată veșnicia. Binecuvântat să fie El. Uitați ce spune textul. Către cele 7 biserici din Asia. Ce dorește sau ce face Iisus Hristos pentru biserica Lui? În primul rând spune har și pace. Și m-am bucurat să văd din partea lui Dumnezeu pentru biserica lui, cum El îi cuprinde în harul lui și spune Scriptura în Evanghelia Ioan că harul și adevărul au venit prin Iisus Hristos. Apoi harul ne învață să s-o rupem. Și cartea Apocalipsa, bisericile prin care noi am trecut, tocmai asta vrea ca Dumnezeu să stabilească o relație prin acest har cu oamenii, dar le spune, trebuie să vă pocăiți ca să fie harul binefăcător pentru voi și apoi pacea, pace vouă. Pacea pe care Dumnezeu ne-o dă este acea pace care ne liniștește din punct de vedere spiritual ca să nu mai avem nesiguranță, ca să nu mai fim pe nisip mișcător și ne stabilește în Hristos Iisus har și pace, dar nu numai că rostește Dumnezeu aceste două cuvinte, ci Hristos, Tatăl, Duhul Sfânt, injectează în biserică lucrurile acestea. Harul și pacea le împing în noi, ne cheamă acolo și ne stabilesc din punct de vedere spiritual. Binecuvântat să fie numele Domnului. Apoi spune, din partea celui ce era, celui ce vine și celui ce este. Asta arată că Tatăl, și vom vedea din text, Tatăl, Iisus Hristos, Duhul Sfânt, Trinitatea se îngrijesc ca biserica lui Dumnezeu să nu ducă lipsă de nimic. Și în continuu revarsă har, harul se mulțește, găsim în Scriptură, și pacea lui care întrece orice pricepere ca să ne păzească mințile în Iisus Hristos. Asta face Iisusul înviat care stă pe tron. Dorește, dar nu numai că dorește, și acționează pentru biserica lui și vrea har și pace, binecuvântat să fie numele Lui. Apoi expresiile celui ce este, celui ce era și cel ce vine arată că El e suveran, că n-are început, că n-are sfârșit, că pe El nimeni nu-L coordonează, El nu primește nicio influență de nicăieri, face tot ce vrea în cer și pe pământ, dar face conform legilor pe care le-a dat. Și întotdeauna în lucrarea Lui și în atenția Lui Dumnezeu suntem noi coroana creațiunii Lui Dumnezeu, care vrea și a vrut să ne mântuiască, de aceea L-a trimis pe Domnul Iisus Hristos, binecuvântat să fie numele Lui. Și nu numai din partea Tatălui, dar și din partea celor 7 duhuri. Aici avem o problemă, pentru că Dumnezeu nu are 7 duhuri. Dumnezeu are un Duh Sfânt, dar 7 sau numărul acesta arată cumva plenitudinea Duhului Sfânt. Este persoana care, așa cum spuneam mai înainte,
E coeternă, coegală, de aceeași substanță și din partea Tatălui cât și din partea Duhului toți doresc harul și pacea în biserică și Duhul Sfânt vrea lucrul acesta în biserică, dar apoi spune textul mai departe și din partea lui Iisus Hristos. Observați ce frumusețe, ce gândire are Dumnezeu, cum își asistă biserica, încât întotdeauna din Dumnezeu curge spre noi har și pace. Dumnezeu nu vrea niciodată ca biserica lui pe pământ să fie în divergențe. Dumnezeu nu vrea niciodată ca în biserica lui să fie rupturi. Dumnezeu niciodată nu vrea în biserica lui să fie dezordine. Dumnezeu vrea ca biserica lui să fie un corp comun, un trup, așa cum spune Pavel în Corinteni, și să fim uniți, dar sursa noastră să fie Tatăl, Fiul și Duhul Sfânt, care, așa cum am spus, injectează în noi aceste lucruri, binecuvântat să fie numele Lui. Mai apare un nume a Domnului Iisus Hristos aici și îmi place foarte mult. Martorul credincios. Oare ce la ce s-a referit când spune el martorul credincios? Și aș vrea să mergem în câteva versete. În Psalmul 89, în versetele 36 de la 37, care spun în felul următor. Sămânța lui va dăinui în veci, scaunul de domnie va fi înaintea mea ca soarele, ca luna care va dăinui pe vecie și ca martorul credincios din cer. Iisus Hristos, așa cum știm, a venit din cer, îi martorul credincios. Găsim câteva explicații și în Apocalipsa, de exemplu în capitolul 3, versetul 14, care spune în felul următor. Îngerul bisericii din Laodicea scrie, iată ce zice cel ce este Amin, martorul credincios și adevărat, începutul zidirii lui Dumnezeu. Iisus Hristos a avut un mesaj și a mărturisit în lucrarea lui terestră despre Tatăl și despre planul lui. Și apoi a mărturisit despre El înaintea oamenilor, dar în lucrarea aceasta de mărturisire suntem și noi chemați. Și în această dimineață, așa cum spuneam, avem o mărturisire în apa botezului, dar avem și o mărturisire publică la cina Domnului și găsim în 1 Corinteni, în capitolul 11, versetul 26, în care Pavel spune, vestim sau mărturisim moartea Domnului până va veni El. Noi vestim, Hristos a mărturisit despre Tatăl, despre planul Lui, a mărturisit despre El însuși. Au fost oameni care au crezut, care n-au crezut, dar în același timp și noi suntem chemați să fim mărturisitori. Și exemplul pe care l-am din n-am mai citit mai departe pasajul, dar în versetul 9 spune despre Ioan așa. El spune, eu, Ioan, fratele vostru, care sunt părtaș cu voi la necaz, la împărăție și la răbdarea în Iisus Hristos, mă aflam în ostrovul care se cheamă Patmos din pricina cuvântului Dumnezeu și din pricina mărturiei lui Iisus Hristos. Spunea și fratele Octav mai înainte, dacă ar fi să ajungem în acele momente în care să fim asaltați, prigoniți din pricina cuvântului lui Dumnezeu, cum reacționăm? Cum facem? Iată că Ioan spune, din pricina mărturiei lui Iisus Hristos, pentru că a mărturisit și asta a învățat de la Domnul Iisus Hristos, era pedepsit, era exilat și dus într-un loc în care era acolo. Apoi mai departe găsim în text cel întâi născut din morți. Asta iarăși îmi place foarte mult, pentru că Domnul Iisus Hristos este cel întâi născut din morți. Și așa cum spune Pavel în Efeseni, Dumnezeu și-a manifestat puterea Lui în dimineața aceea când L-a înviat din morți și îmi place și repet încă o dată, aceeași putere Dumnezeu o manifestă când ne mântuiește pe noi. Binecuvântat să fie numele Lui. Să ne scoată din morți, să ne aducă din întuneric la lumină, să ne aducă din păcat la viață curată, binecuvântat să fie numele Lui. Cel întâi născut din morți. Și apoi urmează expresia, Domnul împăraților pământului. Și mai apare o expresie frumoasă în text. A Lui care ne iubește. Și vedem, sărbătorim aici la masa Domnului, iubirea Domnului Iisus Hristos pentru fiecare dintre noi. Te simți un om iubit? Ești un om iubit? Îl respecti pe Iisus pentru că te-a iubit atât de mult încât a lăsat cerul și a venit să te iubească până la capăt și le spune ucenicilor, până la cruce, până la jertfă? El care ne-a iubit și mai apare un lucru frumos, ne-a spălat de păcatele noastre.
Vrem să fim eliberați în dimineața asta. Și de asta spuneam, fiecare să ne cercetăm pe sine însuși. Pentru că în momentele acestea, Doamne, îmi fac o recapitulare, nu că nu mi-am făcut toată săptămâna, dar încă o dată îmi fac această trecere în revista vieții mele. Și unde a fost păcat, iartă-mă, spală-mă, sângele tău încă o dată are putere și te binecuvintez pentru asta. Și sângele lui, nu alt sânge, iarăși apare în text, ne-a spălat de păcate, nu cu un sânge de țap, de taur, cum găseam în Vechiul Testament, ci cu însuși sângele său. Și ascultați ce frumos conclude. Și a făcut din noi o împărăție. Poate că ne-am dorit unii din noi să ajungem împărați, sau să ajungem într-o împărăție, să vedem cum funcționează. Mai nou am văzut că regele Paul a fost arestat. Iată că și regii, sau ce mai fi el, nu știu ce mai fi din casa regală, că nu le cunosc toate ierarhiile, a fost arestat. Apoi mă gândeam la regele Charles, nu? Zic bine? Și el bolnav de cancer. Iată că boala intră și în casa regală. Frumusețea, dragostea noastră pentru Hristos ar trebui să fie maximă, pentru că a făcut din noi. Nu ne-a pus să stăm într-o împărăție, nu ne-a făcut împărați, dar ne-a făcut împărăție. El este împăratul și Domnul, dar a făcut din noi o împărăție și preoți. Și preoți. În Vechiul Testament trebuia să intre preotul, o dată pe an în Sfânta Sfintelor, să mijlocească pentru popor. Și spun cei care au citit pe Iosifus Flavius, un istoric din vremea Domnului Iisus, că pierdeaua templului avea undeva la 15 cm grosime, trebuiau 6 sau 8 perechi de boi să tragă într-o parte și în alta ca să o poată rupe. Dar miracolul a fost că pierdeaua s-a rupt nu de jos în sus, ca să zică cineva că au rupt-o oamenii, ci de sus în jos. Asta înseamnă că Dumnezeu a rupt pierdeaua. Asta vrea Dumnezeu să le spună la evrei, gata, marele preot al vostru este Iisus Hristos. Nu vă mai trebuie nici Aron, nici cei care erau în familia lui. Iisus Hristos este mare preot, dar a făcut și din noi preoți. Și uitați pentru ce ne-a făcut. A făcut o împărăție și preoți pentru Dumnezeu, nu pentru altcineva. Pentru Dumnezeu, Tatăl Său, și apoi spune, a Lui să fie slava și puterea în vecii vecilor. Amin. Și aici aș vrea să duc un verset din 1 Petru 2:9, să vedeți ce frumos spune textul. Voi însă sunteți o seminție, și îmi place cuvântul acesta, aleasă. Sunteți o seminție aleasă. Un popor, o preoție împărătească, un neam sfânt, un popor pe care Dumnezeu l-a câștigat ca să fie a Lui. Dumnezeu l-a câștigat ca să fie a Lui, ca să vestiți, observați, mărturisitori, să vestiți puterile minunate al Celui ce v-a chemat din întuneric la lumină, la lumina sa minunată, pe voi care odinioară nu erați un popor, dar acum sunteți poporul lui Dumnezeu, pe voi care nu căpătaseți îndurare, dar acum ați căpătat îndurare. Poți să spui din toată inima, binecuvântat să fii, Doamne? Tu m-ai ales, Tu m-ai făcut un popor. Uitați-vă că toată acțiunea vine de la Dumnezeu înspre noi. Dumnezeu a făcut cu noi. Mă deranjează când spun unii, ar trebui ca tu să stabilești o relație cu Dumnezeu. Dar tu cum stabilești o relație cu Dumnezeu? Ce stabilești tu cu Dumnezeu? Dumnezeu stabilește o relație cu tine. Dumnezeu a spus în legămintele Lui, eu fac legământ cu voi, nu voi faceți legământ cu mine. Așa că în această dimineață trebuie să înțelegem, Dumnezeu a făcut totul de la El înspre noi și noi acceptăm lucrarea Lui. Vorbeam cu cineva zilele trecute și îmi spune că a murit Dumnezeu. Zic, și cum ai ajuns la concluzia asta? Păi și-a scris în Biblie. Și am avut o discuție cu omul. Cumva am vrut să-i arăt din Scriptură că dacă te uiți atent, vei vedea că Domnul Hristos a avut două naturi. E singura persoană din univers care a avut o natură umană și natură divină. Și căutam să-i explic că în momentul când Hristos a murit pe cruce, n-a murit Hristosul Dumnezeu, ci a murit Hristosul om. Și atunci el a zis, unde scrie asta în Biblie? Zic, trebuie să te uiți atent, sunt niște teme mai sensibile, trebuie să citești o carte. Nu că el nu citește nicio carte, că el nu e interesat numai de Biblie.
Și am zis, s-ar putea să faci anumite greșeli, pentru că nu te uiți, nu te lași învățat și așa mai departe. În această dimineață vreau să vă spun încă o dată că Iisus Hristos a murit pentru noi, ca noi să fim iertați și mântuiți. Dar noi știm asta, numai că ne aducem din nou aminte. Mai este un verset frumos în 1 Petru 2:5, care spune în felul următor. Și voi, ca niște pietre vii, sunteți zidiți ca să fiți o casă duhovnicească, o preoție sfântă și să aduceți, aici trebuie să fim noi atenți, grozav, să aduceți jertfe duhovnicești plăcute lui Dumnezeu prin Iisus Hristos. Cântăm noi o cântare, păzește-ți piciorul străine când vii în cortul întâlnirii, și atunci când venim la slujire, să n-avem în mintea noastră conceptele acestea sau ideile acestea. Să vezi acum când predic eu ce o să spun, ce teologie transmit. Să vezi acum când cânt eu ce diminuate, ce semitonuri prind. Să vezi la mine acolo ce profunzime. Când intru în muzică acum, când aud ăștia numai cu urechea sensibilă, să vezi ce... Nu. Când o să spun o poezie, o să o recit în așa fel încât... Nu, fraților. Noi trebuie să fim așa natural cum suntem noi. Noi nu trebuie să copiem pe nimeni când venim aici. Noi trebuie să fim noi, îl lăudăm pe Dumnezeu din toată inima și centrul închinării să fie Iisus Hristos. Și uitați frumusețea, că textul ăsta e bogat și frumos, îmi place. Iată că El vine pe nori. Lucrarea asta pe care El a instituit-o, mântuirea noastră, biserica, nu o lasă așa oricum. A luat-o de la un capăt și o va sfârși cu ea în veșnicie. Iată că El vine pe nori, orice ochi îl va vedea, chiar și cei ce l-au străpuns îl vor vedea. Și toate semințile pământului se vor boci din pricina Lui. Da, amin. Eu sunt Alfa și Omega, începutul și sfârșitul, zice Domnul Dumnezeu, Cel ce este, Cel ce era și Cel ce vine, Cel atotputernic. Așa a început textul, așa se termină. Mă rog în această dimineață ca Dumnezeu să stabilească viețile noastre în Iisus Hristos. Altă variantă nu există. Altă învățătură noi nu avem decât cea biblică pe care o transmitem și vrem ca fiecare din voi să fiți crescut spiritual, vrem ca să fim cei care investim în lucrarea lui Dumnezeu și toți care suntem aici să fim în acea zi când Hristos va veni să-și răpească biserica, toți pe norii cerului, cum spunem noi românii, să ne întâlnim cu Domnul în văzduh, Dumnezeu să ne binecuvinteze. Amin. În continuare, așa cum am spus, vom recurge la actul botezului. Frații vor cânta o cântare sau două. Fratele Vale, te rog să te ocupi tu de asta, cu fratele Timotei, poate împreună. Eu cu fratele Octav ne pregătim, intrăm aici în apă, facem actul botezului, încă o dată, ne bucurăm pentru fratele Cornel, pentru sora Gabi, Domnul Iisus să vă binecuvinteze. Vă dorim o călătorie binecuvântată cu Domnul Iisus. Credem că sunteți mântuiți, că sunteți salvați. Veți fi membri noi biserici de aici. Dumnezeu să vă binecuvinteze. Aș vrea să stăm liniștiți. Cei care vreți să faceți fotografii, puteți să veniți mai în față să faceți fotografii. Vrem ca această lucrare să se desfășoare într-un mod așa frumos, elegant. Și după ce vom termina cu actul botezului, iarăși vom cânta o cântare sau două până ne schimbăm și noi și apoi vom veni și vom împarte cina până și frații se schimbă ca să poată și ei să participe la cină și Dumnezeu să binecuvânteze toată lucrarea. Amin.